Bine ați venit pe canalul nostru! Înainte de a începe acest videoclip, nu uita de a te abona la acest canal și de a da un like pentru a ne susține. Abonarea este gratuită. Vă dorim vizionare plăcută! Yaman merge la companie și vrea să demisioneze, dar Adnan nu acceptă și îi spune să-și ia o vacanță atâta timp cât are nevoie să-și rezolve problemele, apoi să se întoarcă la serviciu. Yaman este decis să le demonstreze tuturor că va fi o persoană importantă și acceptă să lucreze cu Ihsan, fratele lui Adnan. Următoarea zi, Azade o invită pe Hande și pe părinții ei la conac pentru a lua micul dejun împreună. Azade îi cere lui Ayse în fața tuturor să spună adevărul despre ea și Ferit, fiindcă crede că ei nu s-au cunoscut în trecut și că căsătoria lor nu este decât o minciună. Ferit este foarte convingător când povestește cum s-a îndrăgostit de Ayse, așa că Hande pleacă furioasă de la masă.